început live-ul, episodul. Salutare, dragi prieteni, numele meu este Mihai și acesta este un videoclip șmecher despre Minecraft. Și de ce mă vedeți aici la spawner? Pentru că până acum am stat și am făcut rost. Uitați-vă cât XP am. Doar cât XP am, câte Rotten Flash am, câte săbi sparte am, Rotten Flash infinit. Dacă nu vom avea mâncare, vom veni aici. Și m-am ocupat puțin cu mutarea itemelor dintr-o parte în alta și astăzi vreau să-mi enchantez toată armura, poate ne pică ceva șmecher. Așa, bă, dar stați, dar înainte de a viziona acest minunat episod, nu ezitați să lăsați și voi așa un mic like, să vă abonați clopoțel ca să primiți toate notificările, să dați și un share să vadă și prietenii voștri că am postat un nou clip. Și dacă doriți, puteți să-mi dați un follow la Moșan_Jos Gaming, mulțumesc. Acum să le mai pun pe astea pe jos pe care nu sunt plantate. Și putem să facem și cu cărți. Acum de-abia m-am gândit, știam că putem face, dar acum m-am gândit și chiar așa voi face. Mă gândeam că doar pe armură să pun, dar mai bine o să încerc pe cărți, că nu sunt sigur dacă îmi va pica ceva șmecher. Și de ce am făcut extrem de mult XP, am șezut extrem de mult. Vă asigur, vreo 2 ore am stat la farmat XP. Și acum nu exagerez absolut deloc, am stat extrem de mult pentru a face atâta XP. Că nu se face asta, am lăsat telefonul și mi-am făcut de treabă, nu că m-aș chinui extrem de mult și mă ocupam cu mutarea itemelor. Hai mai întâi să mutăm puțin itemele și apoi să vedem, poate ne pică niște enchanturi bune. Da, și casa aceasta nu va fi locuită, dar așa, facem hârtie și pielea cred că o să am nevoie, dar na, topor am, avem unul de piatră, na, altceva nu am, o să stricăm cu asta de piatră, atunci să luăm toate itemele și să le ducem în noua noastră căsuță. Sper să nu se despawneze până la 8 minute, trebuie să le luăm și pe acelea. Ce asta am terminat-o pe live-ul trecut, dacă nu l-ați văzut puteți să intrați să-l vizionați. Am făcut subsolul cu una mai jos, așa. Ce aici avem totul ce el, o să schimb toporul cu unul de ăsta. Geam, leather am, nu o să-l arunc. Chesturi, aici deci sunt toate armele. Aici atât, doar asta o pun aici, cam atât. Aici sunt toate cu lemnele, vreau să fac totul cât mai bine să arate, gen să fie totul la locul lui, avem extrem de multă lână. Uite de asta, de aici mai am puțin și cam atât. Aici este cobblestone-ul și dirt-ul. Și ce mai putem pune aici? Nimic. Jos ce e? Aici este de nu. Ce nu avem nimic, aici nu e nimic, aici nu e nimic. Aici am zis că pun toată mâncarea pe care o voi avea. Ce nu voi pune leather-urile aici de la mine. Am cam prea multă apă. Să-mi pun toate gălețile, uite-le aici, așa în rând și mai pun una așa. Jos am zis că este gunoiul, da, pun la gunoi. Așa, ăsta aici, leather-ul îl lăs. Ăsta aici, geamul aici, ăsta aici, lâna o să o pun acolo.
toporul îl țin, acesta este primul meu pickaxe. Să le las aici, cu ușor să mi le iau. Cum hai să luăm celelalte iteme, să le... Ups, nu chiar așa de sus. Să le mutăm în partea aceasta și cam da, astăzi, în episodul de astăzi, mai mult am vrut să mă ocup de mutarea itemelor și de... Păi nu am mâncare, plec să mănânc puțin, dar voi găsi ceva în casă, sper. Că avem, dacă nu vom pleca în tractorul nostru mirobolant și cam da, aș vrea să mă încep a ocupa de a omorâ Enderman, de a face... Holy schnitzel, 30 de leather mai avem, destul de bine, destul de bine. Stai să mă uit după mâncare, poate am ceva. Oh, am aici niște mâncărică. De mult nu am plecat să văd în sat ce mai e. Hai să prăjim aici. Oh, aici avem mâncărică. Aici știu când am omorât vacile. Da, de la omorât vacile ei avem mâncărică. Da, cine se mai bucură de la mâncare? Da, doar eu. Da, au mai rămas aici niște lucruri, le vom muta și vreau să fac niște enchanturi. Am văzut pe internet cum poți să le schimbi, gen dacă pui torțe, sincer vă zic că nu știam. Și vreau să, da, cu anvil-uri avem la combină sau ne vom face și noi, că na, nu putem să ne facem niște anvil-uri. Este destul de șmecheră casa aceasta, cred că o să locuiesc aici. Toporul meu las, arbaleta asta o las, pe tine te las, pe cele și aceasta este tot cu focul, tot cu răul este. Aici ce e din nether. Și cam atât, jos e lemnul, mai punem. Acesta o să-l fac cărți acuș. Așa le punem. Uite aici. Vreau să-l scot tot lemnul pe care l-am, să-l scad de el. Punem bețele așa. Cam de lemn aici nu mai avem. Aici ce era din nether, aici cu cobblestone-ul. Și vreau să fie cât mai ordine la mine în inventar. Aici blocuri de... Aici ce am zis că pun. Aici gunoiul îl pun. Piper îl las. Ouăle nu am nevoie. Pe tine te las. Pe tine acuș te pun. Îl pun aici, n-am nevoie de el. De mince n-am nevoie. Și acum mâncarea e aici, am zis. Asta o să fie de poțiuni. Hai să o punem aici de poțiuni. Aici este de laminat mai mult, punem la cărbune. Aici punem dacă e cu lâna, aici punem leather-urile. Stați că laminat putem să punem și ăsta îl punem aici. Piper-ul punem până ce aici, că nu am nevoie. Nu știu ce sunt trebușit. Nu am nevoie de el, îmi cer scuze că astăzi am închis așa brusc live-ul. Oh, am venit fix unde trebuie. Îmi cer scuze că am închis extrem de brusc live-ul, dar eram extrem de enervat. Și am zis, nu, decât să zic ceva ce nu trebuie, am zis mai bine închid live-ul și va fi mai bine pentru toți. Și destul de șmecheră este lumea noastră. Dacă mă întrebați pe mine, cum vom băga și la enchantat. Știu că în episodul acesta nu vom face mare lucru, dar stăm cu shift-ul. Să mai stricăm de aici, și de aici. Hai să punem așa să nu scoatem toate itemele jos. Și din nether nu am luat quartz încă, deoarece avem fermă de XP și este extrem de bine. După ce am terminat live-ul m-am liniștit puțin și am plecat și m-am dus la ferma de XP și am șezut. M-am pus la televizor, mă uitam și lăsam să se facă ferma. Uite, așa va fi totul mai cum trebuie. Așa, aici nu am nimic din
Bă, o armură aș putea să pun doar atât. Jos sunt cu lemn și lemnul cu lemn este împlut deja. Totul, uite, punem așa totul cât mai un composter și din lemn un crafting table, niște guard, punem am un cobblestone-ul. Aici o să pun cam tot ce e cobblestone și pe lângă cobblestone și gravel și toate astea. Ce asta îl punem și pe asta aici. Ăsta să punem și pe asta. S-ar trebui cu nisip. Să punem în alt loc dirtul. Dirtul cu nisipul va fi în altă parte, pe tine te pun la loc aici. Dirtul și nisipul va fi nu ce mâncare, aici așa. Uite, va fi dirtul cu nisipul și totul ce e pe acolo îl punem aici. Mâncarea aici. O, pe tine aici. Și punem și asta pe aici, pe tine tot așa. Deja aici laminat ce avem. Și cam da, restul în coșul de gunoi, că nu avem nevoie de toate lucrurile astea. Uite, deja e umplut coșul de gunoi. Voi căuta cactus ceva să nu mai fie așa. Să ieșim pe balcon, că nu mai înconjurăm. Și de afară trebuie să luăm chestul. Da, și să facem portalul din Nether, că l-am spart, că mă gândeam că va încăpea în casa aceea, dar nu a încăput din păcate. Și tot încă mai sunt iteme pe jos. Vom mai veni și după alea. Nu e nicio problemă. Dar să ne enchantăm ceva, să-mi enchantez armura, să îmi pice ceva mișto. Dacă nu, o să-mi pun de pe cărți. O să caut ceva mișto să pice. Trebuie numai decât să-mi pice ceva mișto, de nu-mi pică mișto, mă supăr pe ei. Așa la ăsta aici. Altceva aici n-am. Ce pot să mai pun aici la arme? Și pe ăsta. Și atât. Acum la lemn. Din nou chesturi. Ăsta îl punem. Gata, am făcut un stack. Scări. Buton. Nu să-l pun la gunoi, n-am nevoie. Flori o să pun la mâncare. Dar nu prea este logică, dar știu. Așa, aici totul ce e din quartz. Da, niște quartz. Uite așa. Și deja aici nimic nu mai e. Acum aici de la minat pun niște găleți. Uite așa, niște iron. Aici e mâncare. Ăsta, pui, ăsta. Astea de tăiat le pun la arme. Că gen tai cu ele și le pun la arme. Cărbunele aici. Ăsta ce e? Block of coal, astea la gunoi, aici nu. Uite așa facem, vă zic, facem curățenie. La mâncare. Uite așa. Penele le punem, florile le punem. Unde am zicem că va fi gunpowder-ul. Mi-am pus restul de gunpowder. Și gunoi este, uite aici punem. Și aici nuggets. Revenim aici și punem așa. Umplem astea. Aruncăm totul pe aici. Nale și pe astea. Gunpowder-ul acolo. Și mai avem încă o dată să venim aici
Scoatem toate lucrurile astea și atât, gen de afară și înăuntru. Și tot n-am mâncat. Scoatem, mă. Sper că e ceva. Da, este pâinică de mâncare. Așa. Mai avem încă un loc de spart și plecăm să ne enchantăm ceva mișto. Avem și niște ender pearl-uri. Destul de bine. Oricum căsuța aceasta vom face ceva cu ea sau o vom lăsa doar așa. Dar cred că voi pune ceva în ea. Dar asta va fi casa în principal în care voi ține chesturile și toate acestea, că e destul de încăpătoare. Mi-am făcut o casă în capă toate lucrurile. Asta e. Asta este când am omorât un Enderman, să nu ziceți că v-am luat de pe Creative sau ceva. Asta doar v-am spus ca să știți. Asta o pun acolo. Asta aici, copacii îi pun aici. Asta pickaxe, nu știu de ce l-am. Pun un topor aici, pun ăsta aici, cu o suliță aici, copană aici. Stai să pun asta de în lemn, punctele astea. Hai să punem atunci la arme. Da, la arme. Pe tine. Să punem aici la mâncare. Mai avem aici niște mâncărică. Și punem aici totul. Gunpowder-ul am aici. Colorantul îl voi pune la mâncare. Niște cartofi, niște de-astea. Uși, stați că ușile aici ajung. Gardul aici. Oasele o să le pun la... Pe tine te pun aici. Oasele le pun la mâncare. Astea la mâncare. Ender pearl-urile la nether. Dirt-ul era aici. Așa îl punem aici. Pe tine aici. Da, stați, nu. Pe el jos. Aici punem ăsta. Uite acolo. Înțeleg glass pane-ul de ce l-am pus acolo. Glass pane-ul îl voi pune aici. Acum toate astea le pun aici. Uite pe tine. Așa. Și pe tine așa. Acum am scăpat de inventarul plin. Ne luăm pâinici. Să ne facem niște bookshelf-uri. Țin minte că avem aici pielea unde mi este. Da, cum să facem? Da, trebuie să-l punem pe jos și să-l spargem. Stai că țin minte că era un topor aici. Era fix în mână. Și facem niște cărțulii. Nu îmi vor ajunge. Cred că îmi vor ajunge. Mi-au și niște toște de jos. Lapis. Lazuli. Unde e lapisul? Aici e lapisul. Punem, uite, așa să fie totul cum trebuie. Și urați-mi noroc că am toate. Hai să ne și culcăm dacă tot plecăm. E și noapte, foarte bine. Și ne-am ocupat 20 de minute de mutat itemele. Păi vreau să pun de-astea. Unde este niște lemn. Ce nu se proporționează totul la egal. Să-mi iau niște lemn de asta. Și acum veți vedea ce vreau să fac. Nu o să-mi ajungă să pun de-astea. Că dau cu capul de ele.
Cred că așa. Trapdoor-uri, uite așa. Cum stăteau pe limbă. Că nu dăm chiar, uite așa. Ai, acum nu vrei să te dai jos și închidem și este mult mai... Facem așa să împice toate astea. Închidem ușa după noi și hai să vedem ce enchanturi la nouă ne pică. Sper că o să ne pice ceva mișto. Un hornus, un ceva, și dacă nu le pronunț corect îmi cer mii de scuze. Hai să înceantăm mai întâi niște buți. Ce faci? Punem așa. Fire protection, blast protection, dar pe caște. Feather falling 2. Hai să luăm și efficiency. Cum ce ne dă? Protection 3. Hai bă, poate ne mai dă ceva, nu ne-a dat nimic. Protection 2. Dar pe implanting. Stați că am o șmecherie eu. Nu am coal. Bă, ce țăran pot să fiu. Am nevoie de torțele astea. Hai și pe tine te iau. Și pe tine. Și gen am observat că pui niște torțe și se schimbă în Enchanter Blast Protection. Protection. Dacă scot pe tine, te pun pe tine. Dar dacă scot torțele, ce îmi dai? Să vedem cu torțele scoase. Protection 2. Implanting. Protection din nou. Ce să doar respiration 1 are? Doar. Până nu vor avea ceva bun, nu le voi purta. Niciun horns, nu. Pe protection doar îmi dă. Protection 2. Dar la papuci hai să mai punem doar o torță. Poate se schimbă din nou. Protection. Tot protection. Implanting. Hai încă o dată. Hai Barosane, ce faci? Nu le schimbi și tu. Protection 2. Na, bine. Hai atunci să punem lapisul. Mai avem foarte puține enchanturi. Nu vreau. Doar atât. Blast Protection 1 doar. Efficiency 1. Ce faci? Poate acum ne dă. Looting. Blast Protection 2. Bă, poate totuși. Doar looting. Cum ne dai? Nu ne dă Barosanul. Doar atât. Silk Touch. Na, merge cât de cât. Feather Falling 2. Bă, e bun deoarece Feather Falling și mai am un Feather Falling. Feather Falling 2 cu Feather Falling 2 cred că va face. Hai, facem așa doar Feather Falling. Aqua Infinity. Oh! Îmi place asta, asta îmi place. Implanting. Mai poate ne mai dă ceva. Notback. Na, bine, ne-au picat niște enchanturi, n-am ce să... Holy Schnitzel, 11 level. Hai să poate reușim să punem... Și voi mai face niște level și le voi pune deja, când voi face levelul.
Acum doar cărțile ne mai salvează. Silk Touch, n-am nevoie de Silk Touch. Care este? Tu ești Feather Falling. Da, Feather Falling 3 și cu Feather Falling 2. N-am ce? Feather Falling 3. Feather Falling, nu. Ce, boss? Nu merge. Feather Falling 3, dar ce este doar Feather Falling? Bă, dar mi se pare că este Feather Falling 4. Ce mai am? Implanting, Search, Silk Touch, Looting, Fire Aspect. Bă, Fire Aspect merge pe sabie, de câte țin minte. Bă, băieți, cam acesta a fost episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați și voi un mic like, să vă abonați clopoțel dacă încă nu ați făcut-o. Numele meu a fost Mihai, vă mulțumesc pentru atenția acordată și ne vedem data viitoare cu un nou clip. O zi bună tuturor!